Fără anestezie se intitulează volumul de poezie lansat sâmbătă 1 octombrie de Lucreția Picui la Biblioteca Județeană Dinicu Golescu. Autoarea este șefa compartimentului de colecții speciale din cadrul Bibliotecii Județene și se află la debutul editorial, remarcându-se printr-o nouă fațetă a personalității sale. Ilustrația grafică deosebită a cărții îi aparține surorii autoarei, artistul plastic Tatiana Ciurea. Doamna Luminița Picui este o doamnă respectabilă. O intelectuală care și-a construit o viață frumoasă, o viață pe care unii o admiră, pe care alții o invidiază. Este o doamnă care a știut să se facă iubită, o doamnă care știe să-și comunice și cunoștințele, și impresiile, și trăirile, generic vorbind acum. Înăuntrul domniei sale însă a stat pitită, tăinuită, înfășurată, strânsă cu brațele de-a lungul trupului, o altă femeie. O femeie care poate că dacă ar fi avut curajul să se asume inclusiv cu această fațetă de interioritate, de intimitate profundă, ar fi avut astăzi un alt destin. Nu știu dacă mai bun, nu știu dacă un destin strălucitor. Cert este că femeia aceasta a trăit până la momentul în care s-a decis să scrie cartea, ghemuită, contorsionată. Nu i-a fost bine. Cartea s-a scris așadar aproape singură. Imaginea domniei sale era unei persoane, sigur, cum spunea Denisa, puternice, dar în același timp și o persoană care impunea o anumită distanță, o anumită sobrietate. Era o imagine falsă, pentru că nici domnia sa nu își dădea seama de această chestiune. În ultima perioadă însă am descoperit ce se ascunde în spatele acestei sobietăți. Prima carte, să știți că prima carte, cu primul ex libris, cu semnăturile noastre, ale, a mea și a surorii mele, eu dedicăm mamei noastre. Mă bucur că are lacrimi în ochi. Sunt lacrimi de bucurie, sunt lacrimi de mamei mele. Manifestarea, care a fost animată de poeții Denisa Popescu Martin și Virgil Diaconu, actorul Petre Dumitrescu și de autoarea Lucreția Picui, s-a înscris în acțiunea de anvergură națională sub genericul Noaptea Bibliotecilor. De gât ca un clopot stă sufletul meu atârnat. Zilele vin și se duc. Lungi, lungi fuioare de fum. Dangătul lui repetat este plâns înnecat și sună a tigvă aruncată prin colbul din drum. Ca un clopot de gât stă sufletul meu atârnat. Am să vin. Dacă îmi vei cere să vin, am să vin negreșit. Cafeaua am să beau de pe muzele tale. Din palmele tale îmi voi soarbe diminețile. Dacă îmi vei cere să vin, am să vin negreșit, să te adulmec, să te gust. Dacă mă chin, am să vin. Altcineva. Mereu am vrut să adorm la rădăcina florilor de câmp, să-mi veselesc greierii timpului cu lințolul plăpând, să aud cârtița locului ancestral torcând liniștit și egal, printre degete să-mi crească flori de nu mă uita. Mereu, sub firul ierbii, am vrut să adorm și să mă trezesc altcineva. Și la marginea râului am vrut să adorm. Sub pundiș, încep să mă scurg, să pun mâna de piatră sub căpătâi, iar privirea sub izol în amor. Sub sarcia plânsă vreau să mă înfășor în mătasea broaștei și în susurul molcom să mă cobor când la marginea râului vreau să adorm.